Protestele care pot duce la destabilizarea unei alte țări vecine României, sute de mii de oameni în stradă, abuzuri peste abuzuri făcute de guvern și 16 oameni morți în urma unei prăbușiri a unui acoperiș, a unei gări renovate de niște firme dubioase din China. Cam asta este Serbia anului 2025. O Serbie unde președintele Aleksandar Vučić pare să fi pierdut orice urmă de contact civilizat cu protestatarii care îi vor demisia. Nu uita să lași un comentariu cu opinia ta despre acest subiect, să dai un like și un subscribe. Totuși să începe cu începutul, cum au început protestele. Pe 1 noiembrie 2024, acoperișul gării din Novi Sad a pe mai multe zeci de călători. Rezultatul, 16 persoane decedate și alte câteva rănite. Accidentul din Novi Sad a avut loc după niște renovări prost făcute de mai multe companii din China, două la număr, China Railway International Co. Ltd. Și China Communication Construction Company Ltd. Prăbușirea acoperișului a dus la organizarea de mai multe proteste în masă, inițial proteste făcute de studenți din 4 universități și 50 de facultăți. Evident că pe urmă oameni din toate păturile sociale au început să se alăture studenților. Protestele au avut același mesaj ca protestele din România de după Colectiv, adică corupția ucide sau în sârbește corupția ubia. Totuși, ca să ajungem să înțelegem mai bine cum au ajuns niște firme dubioase din China să renoveze o gară din Serbia, trebuie ca să înțelegem mai bine și să cunoaștem personajul momentului din țara vecină, președintele sârb Aleksandar Vučić. Cine este Aleksandar Vučić? Vučić este președintele Serbiei din 2017. Acesta a mai fost prim-ministrul Serbiei între 2014 și 2017. Tot acesta a cofondat partidul aflat la putere acum în Serbia, SNS. Aleksandar Vučić a dus în ultimii ani o politică de apropiere de Uniunea Europeană și a expus dorința de aderare a Serbiei la Uniunea Europeană, dar tot acesta a continuat relația de prietenie cu Rusia, o relație de prietenie ce ține de ani și tot acesta a dus o relație de apropiere față de China prin înscrierea Serbiei în proiectul Belt and Road, un proiect care se cheamă și Noul Drum al Mătăsii, prin care practic Xi Jinping, președintele Chinei din 2013, a creat acest proiect prin care China vrea să investească foarte mulți bani, în special în infrastructura de transport, pentru a lega China de mai multe țări din lume. Și practic China prin Xi Jinping, prin această inițiativă și acest proiect, are de gând să conecteze economia Chinei cât mai bine la economia mondială și aceste proiecte de investiții în infrastructura de transport și nu doar, are în principal ca țintă țările în curs de dezvoltare sau subdezvoltate. Este asta ceva rău? Teoretic nu, practic ați văzut în introducere, pentru că China nu doar o dată, ci în mai multe exemple a adus firme de muncitori incompetenți, prost plătiți, care să dezvolte infrastructura din țările care s-au înscris în acest proiect. Toată această încregătură de fonduri europene, firme chinezești plătite prin Belt and Road și interese economice rusești și geopolitice rusești au dus la o salată clasică balcanică de incompetență, corupție și evident că foarte mulți oameni din Serbia au ajuns cu răbdare la o limită și cam așa au început protestele. La Novi Sad, în Serbia, protestele se țin lanț. Studenții au ocupat simbolic podurile din oraș. Manifestația condusă de tineri marchează 3 luni de la tragedia petrecută în gara din oraș, care a dat naștere unei mișcări uriașe de contestare a autorităților acuzate de corupție. Dar care sunt doleanțele protestatarilor față de guvernul condus de partidul lui Vučić? Publicarea documentației privind renovarea gării din Novi Sad, retragerea acuzațiilor împotriva celor arestați la protestele antiguvernamentale din noiembrie, deschiderea de dosare penale împotriva celor care au atacat studenții la protestele din Belgrad, urmărirea penală a persoanelor responsabile de prăbușirea acoperișului gării din Novi Sad, creșterea bugetului universităților de stat după ani de reduceri majore. Niște doleanțe, dacă mă întreb pe mine, foarte decente, care voi ce credeți, au fost puse în aplicare sau nu? Evident că nu. Protestele evident că au continuat, iar pe 15 martie a avut loc unul dintre cele mai mari proteste din ultimele decenii din Serbia. Conform protestatarilor, s-au strâns în centrul Belgradului undeva la 300.000 de oameni, conform Ministerului de Interne, adică poliției, undeva la 100.000 de oameni. Indiferent care număr o fi adevărate, este clar că protestele sunt foarte mari raportat la populația Serbiei și că sunt unele dintre cele mai mari proteste din Serbia din ultimele decenii. Răspunsul președintelui Vučić la cele mai mari proteste din ultimele decenii din Serbia: agenturile străine din Occident sunt în spatele destabilizării Serbiei. Parcă am mai auzit teoria asta cu agenturile străine și pe plaiurile mioritice. Se poate declara cu deplină certitudine că aceste acțiuni cu caracter terorist au fost organizate și declanșate în strânsă legătură cu
cu cercuri reacționare imperialiste, iredentiste, șoviniste și cu servicii de spionaj din diferite țări străine. Multe dintre abuzurile ce au loc chiar în acest moment în Serbia ne aduc aminte de mineradele de la noi, minori de 12 ani luați pe sus de către poliție, bătrâne, femei luate pe sus de către poliție și chiar bătute. Pe lângă asta, cea mai mare legătură cu mineradele de la noi este faptul că președintele Vučić, alături de partidul său aflat la guvernare SNS, plătește și susțin protestatarii pro-guvernamentali în a bate cu bâte, în a da cu petarde și artificii în protestatarii antiguvernamentali. De unde am eu această certitudine? Păi, în primul rând, de exemplu, acești gentlemen ce au bătut o femeie până i-au dislocat mandibula, doar pentru că protestă potriva guvernului lui Vučić, au fost grațiați de președintele sârb. Pe lângă asta, de exemplu, în Vrbas, un orășel din Serbia, unde adeseori au loc proteste, huligani mascați și cu bâte sunt văzuți vorbind cu jandarmeria sârbească. Pe lângă asta, când acești huligani încep să atace protestatarii sârbi cu bâte sau cu artificii sau cu petarde și cu pietre, aceștia sunt protejați de jandarmeria din Serbia, care arată fățiși că acei așa ziși protestatari pro-guvernamentari au în spate partidul aflat la putere SNS. Într-o conferință de pe 17 august, președintele Vučić a anunțat că țara noastră este într-un mare pericol și că dacă nu o să luăm decizii mai dure, este o chestiune de zile până când protestatarii o să ucidă pe cineva și că statul sârb o să folosească tot ce ne este la îndemână pentru a readuce pacea și ordinea în țară. Vučić continuă să dramatizeze peste limita penibilului și să se victimizeze și pe lângă acest lucru a început și o demonizare a protestatarilor, lucru care duce la rezultatul așteptat, adică ruperea oricărei legături de comunicare pașnică și rațională cu protestatarii și continuarea protestelor și a stării conflictuale dintre sârbii protestatari și statul sârbesc condus de Vučić și guvernul său și partidul SNS. Și iată că ajungem în septembrie, iar protestele continuă, violențele cresc din ce în ce mai mult. Și doleanțele protestatarilor s-au schimbat față de cele prezentate mai înainte. Doleanțe care sunt practic alegeri anticipate și demisia președintelui Vučić, scurt și la obiect. Pe 5 septembrie, adică vinerea asta, au avut loc proteste în Novi Sad în special, care pare a fi centrul protestelor și nu Belgradul. 11 polițiști răniți, numărul protestatarilor răniți nu se știe cu exactitate și Vučić continuă aceeași lamentare penibilă pe care eu, făcând acest video, nu o mai suport, dar mai să fii sârb și să protestez împotriva lui. A zis iarăși că forțe externe vor destabilizarea Serbiei. Nu înțeleg cum vor forțele externe destabilizarea Serbiei când pur și simplu oamenii sunt supărați că 16 oameni au murit stând într-o gară. Ce treabă au forțele externe, nu știu. Și pur și simplu oamenii ăia, în primele lor doleanțe, voiau ca incompetenții ce au renovat acea gară să plătească atâta tot și tu nu ai făcut-o. Pe lângă toate astea, Vučić continuă să facă cel mai periculos lucru pe care continuă să-l facă de mai multe luni. A anunțat că o să organizeze mai multe meeting-uri de susținere a guvernului și a președinției în mai multe orașe din Serbia. Acum am uitat de curiozitate dacă s-au și organizat aceste meeting-uri și până în acest moment nu văd mare lucru. Totuși, ca să revin la idee, continuă un lucru periculos care este divizarea societății sârbești, că o fi plătiți, nu o fi plătiți acei oameni. Vučić continuă divizarea unei societăți care și așa este divizată, așa cum se întâmplă în mai toate țările europene, doar pentru ca el să rămână pe un scaun și pe un fotoliu la putere. Lucru de un pericol foarte mare, pentru că aceste divizări vor avea nevoie de ani la rând ca să se repare și aceste divizări pot oricând să escaladeze în ceva mult mai urât. Ce face România ca să se asigure că nu încă o țară vecină intră într-o criză fără precedent? Evident că mai nimica. Ce fac China și Rusia? Evident că îl susțin pe Vučić. Și ce face Uniunea Europeană și Comisia Europeană?
prea puțin, ba chiar unii protestatari acuză Uniunea Europeană de susținerea indirectă a lui Vučić prin fonduri europene. Pentru că, vezi, doamne, Vučić vrea ca Serbia să adere la Uniunea Europeană cât mai curând, ca să adere cât mai curând la Uniunea Europeană, evident că UE-ul dă niște fonduri de integrare. Practic, Uniunea Europeană susține guvernul lui Vučić, care nu a început abuzurile acestea și distrugerea democrației de ieri de azi, ci de mult mai mult timp. Uniunea Europeană a închis ochii la aceste abuzuri. Totuși, pe cât de bun o fi Vučić în a jongla între Uniunea Europeană, Rusia și China, pe atât de incompetent este între a menține un dialog civilizat cu propriul lui popor. Îi pare că acesta preferă bastonul în loc de un dialog civilizat cu oamenii lui. Dacă tu ca român vrei să faci ceva și a ajuta prietenii sârbi prin a trece de această criză, poți face următorul lucru: să contactezi parlamentarul sau europarlamentarul din județul sau din regiunea ta, pe mail, telefon, nu știu, să te duci la sediul lui din oraș și să-l întrebi dacă știe de ce se întâmplă în Serbia, că e posibil ca mulți dintre politicienii noștri care sunt foarte, foarte ocupați cu, de exemplu, astăzi să voteze 4 moțiuni de cenzură într-o singură zi, nu sunt la curent cu ce se întâmplă în țara vecină și că o Serbia slabă și plină de proteste și de abuzuri asupra societății sârbești să influențeze negativ România din toate punctele de vedere și să întreb dacă știu despre acest lucru, indiferent dacă sunt de la USR, AUR, PSD, SOS, ce partid vreți voi, cu ce partid țineți voi, întrebați pe mail sau duceți-vă la sediile lor sau sunați și să vă spună părerea lor despre protestele din Serbia și cum încearcă ei sau dacă o să încerce ei să aducă în spațiu public gravele abuzuri ce se întâmplă acum în statul vecin, ori în Parlamentul României, ori la televiziunile din România, ori chiar în Parlamentul European, pentru că avem și europarlamentari care pot să vorbească mai mult despre ce se întâmplă în Serbia. Mulțumesc că te-ai uitat, nu uita să dai un like, un subscribe și un comentariu cu părerea ta, dar care să fie civilizat. Ciao, ciao!